Toți vor succes, puțin vor drumul până la el. Ni se spune că trebuie să ajungem sus. Dar nimeni nu ne spune ce pierdem pe drum. Perseverența nu înseamnă doar să continui, înseamnă să știi când să te oprești, să respiri, să nu te pierzi pe tine. Povestea asta nu e despre un barman, e despre un om. Despre nopți lungi, alegeri grele și despre echilibru fragil dintre ambiție și viață. Salut, sunt Ovidiu Dumitrache, sunt bartreprenor, pălărier și de fapt nu știu exact ce sunt. Ideea e că fac evenimente, zic eu, reușite și pălării foarte faine. Ultimul ingredient, perseverența. Practic fac asta de când eram mic, din totdeauna. Primul meu job a fost în domeniul de bar, după care am încercat cam 6-7 zile să lucrez într-o fabrică. N-a mers, am prins a doua săptămână în care eram schimb 1, prima săptămână am lucrat schimbul 3, a doua săptămână fiind schimb 1, era mult mai strict și am zis că nu e pentru mine. Și de atunci, cam de 12 ani, doar în domeniul ăsta lucrez. Chiar la începutul carierei am intrat într-un bar cu păcănele, lucram pot să zic cumva, era o bombă de cartier, cu aparate, jocuri de noroc și nu pot zic că eram neapărat barman, pentru că tot ce făceam era să torn în pahare și să dau bere din frigider. Dar cred că a fost o portiță bună de intrare în industrie. Consider că pe parcursul călătoriei am avut mai mulți mentori, am furat de la fiecare cam cât am putut, nu am avut pe cineva propriu-zis care să mă învețe, dar cred eu că am beneficiat de faptul că am învățat câte puțin de la fiecare. Cred că de fapt meseria se fură. Dacă ne rezumăm strict la domeniul de bar, cel mai mare obstacol care cred că l-am avut toți în perioada aia a fost faptul că barmanii nu erau neapărat văzuți ca niște profesioniști. Cred că domeniul de bar pentru ei era un job pe care ți-l luai dacă nu aveai nicio calificare sau nu era neapărat o direcție în sine, ci mai degrabă un backup plan. Și atunci nu aveai foarte mult respect în perioada aia. După care am plecat în Londra și acolo era total altfel industria de Horeca. Cred că întotdeauna lucrurile sunt dificile, doar că pur și simplu trebuie să mergi înainte și pur și simplu să mergi înainte. N-aș numi-o neapărat sacrificiu, dar mi-am dedicat foarte, foarte mult din timpul meu personal. Uneori poate chiar ajungeam să lucrez pe săptămână 80, 90, 100 de ore. Asta e cel puțin dublu norma normală. Nu e neapărat un sacrificiu, dar e dedicare mai degrabă. Nu pot să zic că a fost propriu-zis vreun moment în care am vrut să renunț sau în care am zis gata, până aici a fost, doar că da, de multe ori apar obstacole și pe moment zici, cred că ajunge, dar niciodată n-am zis-o într-un mod serios. Tot timpul cred că a fost o chestie de impuls de moment. Cred că aici ar trebui să tragem linia între ce fel de barman ești, pentru că poți să fii barman de dive bar, practic barman de serviciu rapid, în care, aș da exemplu, clubul, de exemplu. E un tip de barman pentru club. În momentul ăla trebuie să fie un barman care se mișcă bine, care e foarte bine organizat pe produsele din frigidere și pe ce are nevoie la îndemână, dar nu este neapărat o nișă în care ai nevoie de cunoștințe avansate. În schimb, ai nevoie de flair-ul ăla de a vorbi cu oamenii și până la urmă, ca să fii un barman bun, în primul rând trebuie să știi să vorbești cu oamenii și să-i faci să se simtă bine, pentru că ce e în pahar poate să conteze poate doar 30%, dacă ei deja se simt bine, multe ori nici nu mai contează. Pe de altă parte, nu știu, dacă ești într-un cocktail bar, unde omul vine acolo pentru calitatea paharului, pentru băutură în sine, cred că acolo contează foarte mult cunoștințele și de multe ori poate nu e neapărat la fel de mult important cum socializezi cu ei, pentru că de multe ori trimiți băuturile la masă. Cred că pe parcurs. Se întâmplă pe parcurs. Pur și simplu tehnica și cunoștințele le acumulezi. Nu e ceva ce poți să faci peste noapte. Faci asta de multe ori, o faci greșit și la un moment dat iese. Aș fi puțin ipocrit să zic că e super importantă disciplina în meseria mea, din moment ce eu nu sunt neapărat o persoană disciplinată. Cred că trebuie să ai o disciplină de lucru și să tragi linie între momentul în care ești la lucru și momentul în care ești în timpul liber. Dar, propriu zis, disciplina cred că este importantă pentru oamenii care nu se pot organiza în haos. Eu nu cred că am fost în partea cealaltă a spectrului, să zic. Eu sunt cel mai ciudat barman. În timpul liber beau bere. Mi-ar fi plăcut cumva să zic acum în public că, domnule, că sunt un consumator înrăit de cocktailuri. De multe ori
îmi place să le creez, să le experimentez, dar în momentul în care am ajuns la o rețetă care îmi place, nu sunt neapărat consumatorul ei, le fac pentru diferite tipologii de oameni. Nu pot să zic că am o băutură anume care mă reprezintă, însă cred că am cel puțin câteva zeci de băuturi create de mine de la zero, de care sunt foarte mândru. Așadar, mai bine ar fi să facem o sesiune în care să le încercați. Cred că tranziția de la a fi barman la a face evenimente de succes și la a crea concepte la evenimente a venit firesc cumva atunci când am înțeles că nu e vorba despre mine. Nu trebuie să fiu o vedetă a serii. Am înțeles că de multe ori e bine să ai oameni mai capabili lângă tine decât tine. Nu trebuie să fii cel mai bun dintr-o echipă, dar cumva trebuie să ai oameni buni lângă tine care să favoritizeze reușita unui eveniment. Nu vreau să fiu cel mai bun om pe decor sau nu vreau să fiu cel mai bun DJ. Știu să folosesc o consolă, știu să folosesc 2 butoane, dar nu despre asta e vorba, să fiu eu cel mai bun din echipă. Cred că trebuie să ai oameni competenți și oameni capabili lângă tine. Când urmează să avem un eveniment care, din punctul meu de vedere, este important, pentru că toate sunt foarte importante pentru noi, e un proces super lung în spate. Deși evenimentul se întâmplă de multe ori sâmbătă, pregătirea începe poate de luni deja. De multe ori, achizițiile, partea din spate, tot ce înseamnă crearea conceptului, achiziționarea diferitelor chestii care sunt consumabile, precuzite, de ce nu, pentru momentele speciale pe care le facem, și materia primă, este o foarte mare parte din proces. Poate acoperă 80% din proces și ce se vede la evenimente este doar 20%, dar cred că partea din spate e ce face un eveniment reușit, pentru că acolo, odată ajungi, cam stresul dispare. Pentru mine stresul e cele, 2-3 zile înainte de eveniment și se intensifică până ajungem acolo. În momentul în care am ajuns acolo, nici nu mai contează. Fiind un business la început de drum, am încercat să ne diferențiem de piață și am căutat un estetic care să mă reprezinte, dar în același timp să nu fie basic, să nu fie ceva ce ar putea purta toată lumea și, cum ziceam, în același timp să fie genul meu. Și am mers pe varianta de shorts, mi-a plăcut mult ideea de shorts în bar, cu cravată și cu pălărie implicit. Și la un moment dat eram atât de mulți în echipă, într-o vară, cred că cu 2 sau 3 ani, încât îmi trebuiau vreo 14 pălării în aceeași zi. Și făcând un calcul scurt, 14 pălării la prețul la care le luam, atunci vorbim de cel puțin 2000 de euro. Zic, ok, cum ar fi să le fac eu? Că până la urmă, mie oricum îmi place să creez, adică sunt o fire creativă. Și atunci am zis că dacă încerc să mă apuc, și mi-am sculptat efectiv un calapod, un fel de calapod din polistiren, o chestie care era super strâmbă, și am făcut prima pălărie. Nu am folosit-o mult, dar ideea e că prima pălărie am făcut-o cu un calapod sculptat dintr-un polistiren, să zic. Și după care am început să fac și momentan o fac, e un mix, un hobby combinat cu ceva profitabil deja, pentru că am super multe comenzi. Nu mă așteptam la asta, sincer. Cred că la un eveniment Escobar lasă amprenta prin amintiri. Adică dacă îți aduce aminte ce s-a întâmplat la acel eveniment, dar totuși nu ți aduce aminte bine, probabil că am fost noi acolo. Cred că a fost o întâmplare amuzantă. La un moment dat am plecat la București, aveam un eveniment și a trebuit să prestăm un serviciu în care erau incluse niște tunuri de CO2. Am plecat de la Brașov, am luat cu noi, aveam 3 chestii de luat cu noi. Un tun de fum, un furtun și o butelie de CO2. Am plecat cu tunul, am plecat cu butelia, dar n-am luat furtunul și am ajuns la București și a trebuit să ne întoarcem în Brașov. Cred că de atunci am învățat că ar trebui să fiu mult mai organizat și să pun un pic mai mult preț pe detalii. Cred că asta îmi lipsește încă și acum, nu cred că am reglat-o de tot. Din punctul meu de vedere, competiția e foarte importantă și nu doar în domeniul meu. Competiția e importantă în orice domeniu. Dacă nu ai competiție, practic ești blocat la un nivel, la un standard care tu îl consideri normal, dar poate nu e neapărat cel mai bun lucru pe care îl poți scoate din tine. Dar dacă ai competiție, atunci începe joaca. Pentru că trebuie să fii tot timpul mai bun ca ei, trebuie să fii tot timpul mai la zi cu tot ce se întâmplă, cu trenduri, cu tot ce e relevant în domeniu și atunci te îmbunătățești. Dacă n-ai avea competiție, ai rămâne la nivel de mecanicul din sat care efectiv mergi la el pentru că n-ai unde să te duci altundeva. Dacă ar fi să discut cu cineva care vrea să-și deschidă un business pe partea creativă sau nu neapărat, pe orice nișă, din punctul meu de vedere, cred că ce ar trebui să facă dacă nu vine cu un capital mare de la părinți sau din surse externe de la început, ar fi să încerce să-și limiteze cheltuielile și să-și reinvestească banii. Pentru că e foarte important să ai tot ce trebuie, să fii pregătit și abia apoi începi să culegi roadele. Din punctul meu de vedere, foarte mulți greșesc aici pentru că încep un lucru,
câștigă ceva bănuți și după care încep și cheltuie. Pleacă în vacanțe sau își cumpără diverse chestii scumpe și atunci ei rămân blocați la nivelul ăla, pentru că atâta poți să faci în punctul ăla. Cred că ar trebui întâi să te asiguri că ai tot ce trebuie și că pe plan investițional ești unde trebuie și după aceea încep ușor să vină și satisfacțiile. Dar la început, primii ani, nu te aștepta să ai foarte mare profit dacă vrei să o faci cum trebuie. Am plecat în Londra cu două motive. O să zic în ordine inversă probabil, pentru că prima oară zic ce vreți să auziți și după aia o să zic care a fost motivul mai important cumva. Motivul pentru care am plecat în principal a fost faptul că în țară nu eram neapărat apreciat în domeniul meu și am simțit că pot să evoluez. Dar adevărul din spate e că am plecat pentru o gagică. Eram împreună de 2 ani, ea a ales să plece la facultate acolo și am zis că ok, gata, vin și eu. Și cam aia a fost povestea, dar cred că m-a format foarte mult din punct de vedere profesional și personal. Contează super mult o experiență de genul ăsta, mai ales la o vârstă atât de fragedă. Și cred că am auzit odată un proverb, un tip a zis că orice om trebuie să fie în viață măcar 6 luni barman, ospătar sau taximetrist. Asta cred că îl ajută foarte mult să se formeze. Nu consider că vin într-o familie înstărită financiar, cred că cumva în jumătatea de jos, să zicem, ca și pătură socială. Nu am stat pe stradă, nu am crescut la orfelinat, însă părinții mei, mama nu a lucrat o perioadă bună de timp, tata are o tarabă în piață, nouă, și vinde legume, încă face asta. Și cred că asta m-a motivat cumva să ajung la un oarecare nivel. Pentru că în liceu eram cam printre cei mai... Adică eram persoana care lipsea în general de la activitățile clasei pentru că nu-mi permiteam. Știi minte că mergeau la biliard, mergeau la bere. Și de multe ori poate mi-aș fi dorit să merg cu ei, dar nu. Cred că face parte din proces. Acum nu-mi pare rău, să zic. Părinții mei nu consider că m-au susținut, dar nici nu mi-au băgat bețe în roate. Au fost destul de imparțial legat de ideea mea de a pleca în Londra. Într-adevăr, cred că mi-au dat 250 de euro când am plecat în Londra. Ok, cu ea mi-am plătit prima chirie. Vreo 3 săptămâni de chirie, n-a fost chiar o lună. Dar, am apreciat ajutorul lor. Adică, cum ziceam, nu m-au susținut foarte mult, nici nu m-au încurcat. Consider că au fost drepți, au fost corecți. Dacă aș putea să vorbesc cu mine din trecut, cred că i-aș spune să o țină tot așa, să meargă exact pe drumul ăla pentru că e drumul corect. Ideea e că e bine să faci ceea ce simți, e bine să îți faci lucrurile în felul tău și nu cred că ar fi fost o cale mai bună decât cea pe care am abordat-o. Nu pentru mine de acum 5 ani, poate pentru mine de acum da, dar sunt sigur că acum 5 ani nu gândeam așa și n-aș fi simțit-o la fel. Aș vrea să fiu amintit în societate ca persoana care face lucrurile bine. O persoană care e reliable și în momentul în care a promis un lucru să îl ducă până la capăt și să o facă în parametrii în care a promis. Cred că asta e cel mai important. Nu mai bine, nu mai rău, măcar în limita aia. Cred că aș împărți întrebarea asta legată de diferența culturală dintre Londra și, Anglia și România în două. În primul rând, strict în Londra nu prea sunt englezi, adică interacționez cu foarte multe naționalități, dar cel mai puțin dintre toate cu englezi. E foarte variat, inclusiv de la un cartier la altul sau de la o zonă la alta e foarte diferit cultural, însă cel puțin în multe zone sunt mai mult români decât orice altceva, adică nu m-am simțit neapărat diferit decât într-un cartier din Brașov în unele zone. Iar pe de altă parte, ca lifestyle, din punctul meu de vedere, eu trăiesc mai bine aici, dar poate sunt puțin subiectiv. Pentru că acolo banii erau mult mai mulți, ca și cifre, doar că și costurile erau infinit mai mari. Și din punctul meu de vedere e cumva o iluzie că se câștigă mai bine. Nu e neapărat. La nivelul de trai nu cred că e neapărat mai bun. Cred că pe viitor o să vă aștept la o locație fizică în Brașov, făcută bine, făcută responsabil și veniți acolo să ne distrăm.